Bine v-am regăsit la România via Cluj. Iată, astăzi vorbim despre piața forței de muncă din județul Cluj, bineînțeles, dar văzută într-un ansamblu mai mare. Alături de mine, de partea cealaltă a Zoom-ului, se află doamna Ana Maria Chiciudean, director AJOFM Cluj, Cluj, nu Cluj-Napoca. Bine v-am regăsit. Vreau să vă întreb, am văzut un studiu e-jobs în care zicea că 20.000 de locuri noi de muncă au fost scoase pe piață doar în ianuarie 2021. Din informațiile pe care le dețineți, care sunt domeniile care își revin încet încet, dacă putea spune așa, din punctul de vedere al forței de muncă? Bună dimineața, mulțumesc pentru invitație. Concluziile pe care acest studiu le-a tras sunt oarecum în concordanță cu ceea ce vedem în fiecare zi la nivelul județului Cluj. Încep să apară locuri de muncă vacante. Observăm că și vremea se îmbunătățește cu certitudine. Principalele locuri de muncă care vor apărea vor fi în domeniile sezoniere. Și aici mă refer la renașterea odată cu primăvara muncii în construcții și a serviciilor, însă în momentul de față am remarcat și am identificat cu ajutorul colegilor mei din județ multe locuri de muncă vacante în domeniul muncilor necalificate. Oarecum de explicat, pentru că știți foarte bine și înainte de pandemie și chiar și în perioada pandemiei, județul Cluj a avut o manifestare a pieței muncii oarecum atipică, în sensul în care noi am fost într-o veșnică căutare de forță de muncă, atât calificată cât și necalificată. Se pare că forța de muncă necalificată în momentul de față este la mare căutare. Asta pe de o parte pentru că apar noi investiții în județul Cluj, iar pe de altă parte pentru că sunt deja furnizori de formare autorizați care realizează cursuri specifice nivelului 1 și când spun asta, ca să mă exprim pe înțelesul tuturor, mă refer la posibilitatea persoanelor care au finalizat învățământul primar să se încadreze în muncă și să dobândească o calificare. Asta este o premieră cumva la nivelul județului Cluj, este un lucru foarte bun pentru că acele persoane adulte care pot fi încadrate pe piața muncii doar ca urmare a capacităților de citire și oarecum socotire pot să capete o meserie. Ne puteți da câteva exemple cam despre ce meserii vorbiți? Discutăm în momentul de față de două cursuri de calificare în domeniul serviciilor. Se adresează în special doamnelor, femeie de serviciu, și un altul în domeniul care este o muncă necalificată în momentul de față și un altul în domeniul ambalării de produse, indiferent de natura acestora. Aceste două cursuri sunt cursuri de calificare, deci persoana obține o diplomă și poate să presteze activitatea pentru care s-a școlarizat în mod calificat. Și mai discutăm și despre un curs, de data asta un curs de specializare, nu sună deloc pretențios, în domeniul agricol, atât în domeniul zootehniei, cât și în domeniul culturii plantelor. Este o combinație deosebit de binevenită pentru persoanele care desfășoară activități în mediul rural. Pentru că vorbeați despre investiții, puteți să ne spuneți câteva domenii în care știți, ați fost informată că vor fi făcute investiții în perioada imediat următoare și evident sunt în căutarea forței de muncă? Domeniile sunt, cred că, foarte relevante. Da, în domeniul construcții, în domeniul automotivelor este o investiție care va solicita forța de muncă din județul Cluj și în domeniul producției. Sunt locuri de muncă vacante pe care nu le-am identificat, mai ales în zona parcurilor de dezvoltare din Gherladej, în municipiul Cluj-Napoca și în zona Turda-Câmpia Târziu. Pentru aceste zone, în momentul de față, noi identificăm forță de muncă cu prioritate necalificată, în vederea calificării, așa cum vă spuneam, dar și persoane care beneficiază de șomaj indemnitar. Doamna Chiciudean, Clujul la un moment dat era cunoscut drept Silicon Valley al României, cu un număr foarte mare de firme de IT, cu un număr mare de angajați în domeniul tehnologiei informației. Cum stăm în acest moment? Se mai caută pe piață în acest moment forță de muncă înalt calificată, pentru că pentru a fi IT trebuie să fii înalt calificat?
Da, rămânem o constantă în domeniul IT-ului. Acum, joburile din acest domeniu, fiindcă foarte bine ați specificat, reprezintă o forță de muncă înalt calificată, cumva se consolidează încă din timpul școlarizării tinerilor care își doresc să meargă pe această zonă. Și am remarcat un parteneriat între marile firme de IT și universitățile clujene, care livrează clar forță de muncă calificată. În ceea ce privește evidența Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă pe acest domeniu, ea este cumva în trend cu ceea ce discutam, însă recrutarea de personal din rândul persoanelor care se află în evidența noastră este un pic mai dificilă pentru că ar fi în discordanță cu ceea ce vă spuneam că trăim și anume faptul că este o lipsă de forță de muncă acută la nivelul județului Cluj. Însă, Necalificată. necalificată și calificată cam în toate domeniile. Însă, AJUSM Cluj are un parteneriat cu Universitatea Babeș-Bolyai, un parteneriat susținut din fonduri europene și am văzut interesul persoanelor care finalizează cursurile universitare către zona de IT. Vreau să vă întreb ce sfaturi aveți pentru angajatori, ce să facă în această perioadă ca să-și găsească această forță de muncă, în afară de faptul că trebuie să raporteze că sunt în căutare și nu doar la modul formal, pentru că știu că multe companii doar completează un formular că da, am 10 locuri de muncă, dar deja au și candidații pentru. Acum, nu este niciun fel de problemă dacă firma își face propria recrutare, cumva elimină orice fel de intermediar care ar putea crește costurile. Însă, tendința noastră este ca serviciile pe care agenția le oferă să fie unele performante. Și atunci, eu i-aș sfătui pe angajator, în primul rând, să țină legătura cu colegii mei. Noi avem toată deschiderea și pe zona aceasta a dialogului cu angajatorii am lucrat mult în perioada de pandemie. Avem toată deschiderea să susținem prin identificare de forță de muncă toate investițiile care sunt în județul Cluj, precum și individual toate solicitările, astfel încât persoana care urmează să fie încadrată să fie una care să aducă un plus valoare angajatorului. Pe de altă parte, aș sugera tuturor angajatorilor să încerce să țină cont de tot ceea ce noi comunicăm prin intermediul surselor de informații puse la dispoziție de rețelele de socializare, de pagina noastră de internet, de parteneriatul pe care îl avem cu cei de la CECAD, astfel încât toate măsurile care sunt puse în aplicare de către instituția noastră să fie corect percepute, iar implicarea și aplicarea pe care o fac angajatorii să fie una în limitele prevederilor legale, ca să putem aduce cât mai mulți bani destinați pieței forței de muncă în județul. Anul trecut ne-ați spus că intenționați ca până la finalul anului să scurtați timpul în care reușiți să onorați toate cererile de subvenții și de ajutoare pentru piața forței de muncă. Am vrut să vă întreb dacă ați reușit să-i convingeți pe actorii economici să depună actele până în 15 ca să poată primi banii mai repede de la stat. Încep să vă suspectez că sunteți la ședințele noastre operative. Chiar de dimineață îmi spuneau colegii mei că am reușit să ne încadrăm în obiectivul ăsta oarecum îndrăzneț pe care noi ni l-am propus. Am reușit să reducem decalajul de plăți pe toate măsurile active. Suntem cumva așa în paralel cu drepturile de natură salarială. Plătim lună în lună, cum spunem noi, și asta este o mândrie foarte mare pe care o avem în momentul de față. Și am reușit, în tot anul care a trecut, să răspundem tuturor solicitărilor cu promptitudine, ceea ce este un lucru bun pentru, mai ales pentru instituție publică. Mai am o întrebare legată de evenimentele pe care le pregătiți în următoarea perioadă. Dacă să se aștepte cei care sunt în căutarea unui loc de muncă sau doresc să-și îl schimbe pe cel actual, dacă veți mai face târguri așa cum se, sau, mă rog, evenimente, nu le mai putem spune târguri, evenimente de recrutare așa cum făceați înainte de pandemie. Și noi sperăm într-o normalitate și normal că în concordanță cu regulile pe care ne străduim să le respectăm și pe care le vom respecta, vom organiza evenimente care se numesc evenimente de mediere a muncii, pentru că este foarte importantă întâlnirea dintre angajator și potențialul salariat.
Ne vom canaliza cu aceste evenimente, mai ales în zona tinerilor, acolo unde există și posibilitatea aceste întâlniri să se facă în mediul online, unde există și o agreere a mijloacelor de comunicare online, însă nu vom renunța nici la întâlnirile față în față. Deja desfășurăm un șir de astfel de evenimente în mediul rural și în orașele din județul Cluj, pentru a reuși să satisfacem solicitarea de forță de muncă despre care vă spuneam la începutul săptămânii. Evident, toate cu respectarea regulilor de siguranță, cu respectarea cadrului legislativ cu privire la numărul de persoane admise într-un spațiu deschis sau închis. Ne-am organizat și credem că vom face față cu bine. Ana Maria Chicidean, director general al AJOFM Cluj, vă mulțumesc foarte mult pentru toate informațiile oferite și vă mai așteptăm la Via Cluj TV.